Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul Dragoș Silver la un nou videoclip în care voi face review la niște cărți, colecția Cireșarii, care are 5 volume, dar o să vi le prezint pe parcurs. Vă las să le vedeți. Mi l-a adus mama pe la ora 2 de la școală, dar acum este ora 5. Și da, haideți să începem cu primul volum care se numește Cavalerii Florii de Cireș. Da? Are vreo 241 de pagini, nici am văzut, sau nu știu câte pagini are, dar nu contează. Al doilea volum este Castelul Fetei în Alb. Da? Al treilea volum este Rata Norocului. Volumul 4 este Aripi de zăpadă. Banc. Stați așa. Volumul 5 este Drum Bun Cireșar. Este o colecție formată din 5 volume. Dați-mi o secundă să le așez înapoi frumos și revin. Am revenit cu colecția așezată înapoi. Este o colecție formată din 5 volume. Eu o să încep cu primul, desigur. Și da, cam acesta a fost videoclipul de azi. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați. Eu am fost Dragoș și ne vedem data viitoare. Pa, pa!